un apel către Poliția Română, către Inspectoratul de Poliție Curtea de Argeș și către Ministerul de Interne. Vă rog frumos, urmăriți acest video. Zi-lui măta să răspundă că omor cu bătearea. Nu mai pot. Acum a zis să răspundă. Cu sclavul ăla a sunat-o, bulangiul ăla, și mie răspunde după 5 ore și spune că e la muncă și nu poate. Nu poate să răspundă, frate. Mie nu poate. Îmi spui că... Nu mai băga mea și pula. Rog autoritățile să ia măsuri, nu știu cine este, nu știu cum îl cheamă, știu doar că este din Curtea de Argeș. Copilul nu știm în ce stare este în momentul de față, dar vă rog frumos să luați măsuri. Rog fiecare român și orice om care vede acest video să-l dea mai departe ca poliția să ia măsuri. Opriți măcelul copiilor!